toată lumea! Eu sunt Ștefan și astăzi ne jucăm Da, facem drifturi pe aici și sper să vă placă acest videoclip. E puțin lag din cauza programului care filmez. Nu vedeți că obiectul, dar eu am calculatorul cam praf și cam așa. Eu am mai făcut un episod de România Dar Drift cu drifturi și acolo n-a ieșit bine deloc, adică marginea mică, totul n-a ieșit bine. Și da. Și acum cred că o să iasă bine mai ăsta. E puțin lag și îmi pare rău. Am văzut că cineva a votat, sau două persoane au votat, ce mașină le place. NRG-ul îi place. Zice că e șmecher. Nu știu. Mie îmi place toate. Dar și al doilea Sultan îmi parcă, cam așa. Și da. Și în continuare votați și cine are mai multe voturi, v-am zis. Cine are, sau nu v-am zis, cine are cele mai multe voturi, adică zice unul NRG-ul și NRG-ul are 20 de voturi și Sultanul are mai mult 30 de voturi, ăia și aleg toți îmi zic mie ce să filmez. Da, nici jocuri prea mari ca GTA 5. GTA 5 să-l fac, o să-l pun la, nu știu, să văd. Trebuie să-mi cumpăr alt monitor, tot PC mai bun. Asta e cam praf și să punem și GTA 5. Minecraft-ul, asta e problema. Nu putem pune acum o să filmăm numai Sam și pe urmă să facem și Minecraft. Eu l-am pe laptop Minecraft-ul, dar laptopul e la cineva și pe calculator nu merge, de crash mereu și habar nu am de ce. Da. Mi-am luat și eu un microfon nou. Microfon, dar ne căști noi. Haide, dar niciun poli. Așa, hai drifta, băi. Fă drifturi. Îmi pare rău pentru lagul infern. Câți playeri sunt? 4 playeri. Da. Eu am textura asta, am modurile. Am făcut un videoclip cu moduri și da, am făcut 2. Care unul a ieșit mai fain și altul mai nașpa, adică nu v-am prezentat așa de bine. Și am uitat să vă arăt o mașină care am pus-o acum la Premial. Oprește, băi, așa. Așa. Cars. Mă, ce e asta? Aoleu, e foc. Aoleu, ce-ți leși? Slash vârstă, așa să găsesc. Bă,
de ce nu merge? Înțeleg. Mă, dar nu găsesc unde este. Cars. Muscle cars. Așa. Premialul. Aceasta e mașina. Arată ca un șmecheră. Nu-i nașpa. Așa arată ea. Mi-am pus modul acum și da. Deci și la asta puteți să o alegeți. Că și asta merge mult mai rapid. Deci normal. Merge destul. Asta merge foarte încet, dar e o mașină destul de șmecheră. Așa pentru un tutorial mai șmecher, așa e șmecheră. Și o lăsăm aici. Luăm altă mașină. Mie îmi place Buffalo. Deci, mor după el. Îmi place. Îmi place foarte mult. Pentru că seamănă ca mașina din GTA 5, mă. Dar e fain. Deci mie mi-a plăcut Buffalo. Când mă uitam în alte videoclipuri pe YouTube. Buffalo. Ok, bă, Buffalo. Opa. Și, da. Uite ce. Aoleu. Amă, dă-i înainte. Sped. Nu e. Cât că L o să o crezi tu. Așa. Sau bate. Ia. Ole, da. Ole. Hulelele. Uite cum zboară, bă. Uite cum zboară. Uite aici. Zbor cu mașina asta. Ce să vin în copac. Gata, nu, gata. Opa. Nu vine, uite cum. A venit la picioare. Și am un mod în care mașinile nu se strică așa de repede. Adică seria care o fac cu GTA Single Player, aia o să continui. Da, o să ne facem un program în care o să fac un info video în care o să vă spun niște chestii, cum o să, ce videoclipuri o să fac, când, că și eu am școală și da. Și cam atât cu acest episod. Nu, mai stați așa să văd câte minute s-au făcut. Așa. Da. Și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dați și voi un like, măcar să strângem 5 like-uri la episodul ăsta. Sper. Un share. O să vă las asta, cum se zice, pagina mea de Facebook în descriere și da. Bye bye.